Salutare toată lumea, numele meu este Paul. Astăzi alături de Eddie facem o promovare la server. El nu este cu noi alături. Serverul ăsta l-aveți în descriere. El o să ne explice în chat ce trebuie să facem, adică ce trebuie să facem. Eu am rangul de YouTube. Aici este Warp Enchant. Dacă aici veniți să vă enchentați chestiile, aveți acolo așa de design, cred că armură de dauni, toate armurile. Aici e Warp Stuff, încă este în construire, mai e un pic de făcut, sau sușel în cealaltă, dacă vedeți, nu e gata, încă mai e un pic de făcut. Vedem acum la jail. Aici este jailul, cred că încă mai este de construit la el mai multe ori, nu sigur. La această promovare să strângem 6 like-uri, dacă s-ar putea. Aici este PvP, War PvP, sper că vă place. Eu zic că arată destul de eficient, chiar și frumos, cu probilaxe de diamond și de iron, foarte frumos. Și acum vă prezentăm spawn-ul. Acesta este spawn-ul, el sunt un pic mai micuț, dar eu zic că are un design foarte frumos. What the hell? Unde vă edit? Oh. Nu se... Mergem după edit. Să vă prezint și destul. Cam așa arată spawn-ul. Serverul este de survival. Sper să vă placă. Acesta este serverul lui. Eu am fost Paul, el a fost Eddie. Și ne vedem data viitoare cu un nou episod. Pa!